Ei, salutări, dragilor! Bun venit la un nou episod din Minecraft. Astăzi o să vă arăt cum să vă faceți o capcană în Minecraft. Aveți nevoie de o mapă nouă sau și de la alte telefoane. Survival Creative și Creative. Așa. Și o să începem. Așa, așteptăm. Așa. În primul rând, trebuie să găsiți un loc liber. Spargeți de 3. Așa. Stați puțin să dau încet. Aveți nevoie de TNT. Asta e de lever. Lever și TNT. Așa. Puneți TNT-ul. Așa. Și aici stupați cu orice vreți voi. Dar voi știți că ăla trece printr-un bloc. Uitați, și când cineva dă drumul, așa puteți să faceți capcana. Și mai am o capcană pentru voi. Uitați. Așa. Aici spargeți adânc. Nu aici. Aici trebuie să stopăm. Asta nu sunt capcane de joacă. Dar puteți să vă păcăliți prietenii. Dar dacă nu se supără. Uitați. Și după. Aici puneți lavă. Punem lava. Lavă. Lavă. Lavă și am și nisip. Asistent. Așa. Până aici puneți lava. Așa. Ați pus lava. După, pasul următor. Aici puneți TNT. Așa. Și aici puneți sand. Și după vă trebuie butoane din acelea de lemn. Și când cineva trece pe aici, și asta a fost capcana noastră. Mie mi-a plăcut cel mai mult cu subteran. Să-mi scrieți în
în comentarii care v-a plăcut cel mai mult. Așa. Hai să punem de-astea. Și facem și pe aia. Doi, 3 și pe aici v-am învățat. Aici. Și după puneți asta, TNT-ul. Așa. Aici și puneți, nu știu cum termina asta. Aici puneți un lever. Așa. Și astea au fost capcanele noastre. Sper să vă abonați, să dați like și toate cele bune, papa. Așteptați puțin ca să declanșez toate capcanele. Am declanșat. Să declanșez și pe asta. Asta nu se declanșează. Mai am una pentru voi, deci nu închid videoul. Mai am una pentru voi, mai am una pentru voi. Așa. Și aici vă trebuie un copac și bowmill. De bowmill. Așa. Hai să faceți așa. Aici puneți un buton. Nu. Și după. Nu cred că ce face asta nimic. Aici ne trebuie să punem lemn. Să scăpăm la loc. Pentru că nu am făcut capcana corectă. Pentru că nu am făcut capcana corectă. Corectă. Așa. Și mai să punem una. Așa. Să punem aici. Și aici punem un de-asta și prin jur punem de-asta. Acum mi-au venit capcanele astea în minte. Și aici, dacă vreți, puteți să puneți un semn și un TNT pe el. Mai simplu. Așa. Și aici puteți să mai puneți un semn cu un flint and steel. De flintul. Și aici mai puteți să puneți un semn cu ce mai se aprinde, cu o de-asta. Așa. Sau nu. Ca să nu știe nimeni.
face așa. Și el se gândește că a venit aici cam degeaba, că nu e nimic, așa, că e doar o groapă aici. Și până să spargă el tot, băuneții pierde. Și cam atât cu acest episod, sper să vă abonați, să dați like, n-am niciun abonat, sper să vă abonați, dați like-uri, trimiteți comentarii și pa, pa! Ce fac eu? Pa, pa!